Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să vă am alături la o nouă lectură, de data aceasta pentru luna iulie. O lectură generală, așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și încă de la început, cum bine ați văzut, a apărut acolo în introducerea acestui clip o etichetă cu cei mai aprigi și mai activi abonați ai mei de-a lungul timpului. Mare atenție, da? Pentru ca nimeni să nu se simtă marginalizat. Sunt abonați foarte vechi de-ai mei care sunt în permanență lângă mine, care mă susțin de atâta timp și eu am considerat să fac un gest frumos, zic eu, un mic gest de apreciere față de acești minunați abonați. Desigur, eu vă mulțumesc din suflet tuturor. Fiecare like, fiecare comentariu frumos, fiecare apreciere, fiecare gând bun care vine din partea voastră este balsam pentru suflet, așa că vă mulțumesc din suflet tuturor. Cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragii mei, haideți să spunem repejor, să vedem din punct de vedere astrologic, așa cum v-am obișnuit, foarte pe scurt, fără date tehnice, cum este luna iulie pentru voi. Pentru voi, iulie este o lună în care accentul cade foarte mult pe organizare, pe clarificări, pe ajustări de viață, mai ales pe zona asta profesională. Eu aș spune că e o perioadă în care lucrurile se așează un pic mai bine, mai ales dacă le abordați cu răbdare, cu realism și fără să vă grăbiți și fără să puneți presiunea aia caracteristică vouă, presiunea perfecțiunii. Așa că trebuie să țineți minte că ordinea pe care voi o creați în această lună, ea va deveni viitoarea fundație pe care voi veți construi următorii pași. Așa că nu încercați să îmbunătățiți totul dintr-o dată, da? Pentru că e posibil să vă pierdeți pe voi în tot acest proces. Dacă vorbim de muncă, posibil să simțiți nevoia să vă reorganizați activitatea pe care o faceți sau să corectați, să zicem așa, anumite lucruri pe planul profesional, care ați văzut voi că nu prea funcționează în ultima perioadă. Desigur, pot apărea discuții importante, sarcini noi, schimbări de strategii. Este o lună bună, ca să spunem așa, pentru aceste ajustări și încercați să nu luați decizii impulsive, mai ales pe planul profesional. Pe partea financiară veți pune accent pe ce este stabil, veți gestiona foarte atent bănuții și există posibilitatea să apară anumite cheltuieli necesare. Asta nu înseamnă că nu vor exista și oportunități bune ca să vă optimizați un pic bugetul, dar în mare parte bănuții vă vin în această lună nu prin noroc, ci prin muncă constantă, prin organizarea voastră și evitate riscurile inutile. Dacă vorbim de relații, în relații puteți deveni un pic mai atenți la orice detaliu, asta vă face să fiți un pic mai critici decât de obicei, așa că e important să evitați o analiză excesivă la ce face celălalt. Da? Și să încercați să puneți accent pe acea comunicare calmă, sinceră, practică. Da? Relațiile stabile de ceva vreme chiar au șansa să se consolideze și mai mult în această lună prin gesturi mici, dar constante. De exemplu, dragul meu, draga mea,
în seara asta spăl eu vasele. Am dat un exemplu banal, desigur. Aceste gesturi mici, constante, nu vor face altceva decât să stabilizeze și să țină relația și mai bine. Cei singurei, să știți că voi sunteți mult mai selectivi în această lună decât de obicei. Nu vă grăbiți spre noi începuturi și posibil să preferați să observați, să analizați mult mai bine înainte să vă implicați emoțional în noi conexiuni. Că aceste conexiuni pot apărea, da, în mediul ăsta profesional sau, nu știu, prin activități care voi le faceți în fiecare zi. Să apară și această oportunitate de o posibilă nouă relație. Acum, haideți să vedem ce ne spun cărțile și avem ceva care se pierde, o părere de rău în prima săptămână, o părere de rău față de ceva ce se va pierde. Cea de-a doua săptămână, un personaj în vârstă, ceva, o energie masculină de vârsta a treia, care va fi, ori veți avea de-a face cu această, are o conotație importantă pentru voi în a doua săptămână din iulie. Ori veți avea de-a face cu această persoană, ori are o conotație importantă. Posibil în a treia săptămână să intrați în tot felul de acuzații sau mici necazuri așa. Și cea de-a patra săptămână apar situații în care echilibru, pentru a păstra un echilibru, își cere să fii foarte precaută. După cum bine vedem, nu este neapărat o lună, cum am mai spus, în care este o lună în care chiar aveți nevoie de foarte multă răbdare. De foarte multă răbdare. Haideți să vedem. Aici avem, să zicem așa, o panoramă a fiecarei săptămâni cu ceea ce este important, de fapt, ce va ieși în evidență în fiecare din aceste săptămâni. Acum haideți să vedem care este energia generală pentru dragii mei din Fecioară, luna iulie. Care este energia generală pentru dragii mei din Fecioară, luna iulie? Nu. Haideți să mai încercăm. Foarte multe, sunt foarte mari. Eu de unde s-a dus? Protecție. La voi, dragii mei, numărul 34, 347 sau 34. Se pare că luna iulie voi aveți o capacitate crescută sau va fi nevoie cel puțin de o capacitate crescută de protecție, de rezistență. Posibil să, din câte vedem aici, sunt destul de multe provocări și situații destul de dificile, dar se pare că veți avea acea rezistență atât psihică și emoțională și va fi foarte important ca voi să vă mențineți limitele, să vă protejați spațiul vostru personal, să dați dovadă de maturitate, de autoritate chiar de când este nevoie, iar cu siguranță ceilalți vor observa această stabilitate a voastră, această înțelepciune. Este o lună în care va trebui să aveți grijă nu doar față de voi, poate și de familia voastră, de membrii familiei voastre, de resursele voastre. Sunteți, cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, într-o etapă de
rezistență, dar și de căpătarea sau recăpătarea unei stabilități. Așa că trebuie să vă păstrați anumite limite foarte clare în această lună, pentru a putea oferi siguranță nu doar vouă, ci și celor dragi vouă, sau ceea ce voi dețineți, ceea ce vă aparține. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Fecioară în luna iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Nu știu cum stați voi, dragilor, dar la mine căldura deja nu mai fac față aparatele astea. Știu că mulți dintre voi așteptau lecturile cu o zi înainte, dar efectiv m-am topit. M-am topit pur și simplu. Organismul nu rezistă la temperaturi de 42 oficial. Noi le resimțim undeva la 45. Bun. Revenim la lectura voastră. Avem un 5 de cupe, 7 de bâte și un 9 de spade. Așa cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, accentul se va pune foarte mult pe partea profesională la voi. Acest 5 de cupe îmi vorbește de posibile dezamăgiri, posibile obstacole pe anumite proiecte, pe anumite colaborări care nu merg așa cum voi v-ați fi așteptat. Că e vorba de parteneri care nu vă respectă o anumită înțelegere, că e vorba de lucruri în care nu ies bine. Este foarte important să nu aruncați prosopul, ca să spun așa, ca în box. Este important să nu rămâneți blocați în aceste lucruri și în felul ăsta chiar să nu mai acționați deloc. Pe de altă parte, ce mai este important, să nu vedeți doar ce nu funcționează și să nu fiți atenți la ce s-ar putea schimba până la urmă. Și să ignori, poate, că mai sunt și alte oferte, mai sunt și alte ieșiri. 7 de bâte îmi vorbește de aceste obstacole, dar pe care, chiar dacă te va costa, le poți depăși. Deci le poți depăși, că e cu colegii, cu șefii, cu, nu știu, tot felul de provocări de astea neașteptate. Este necesar ca voi să vă apărați ideile, să rămâneți pe poziția voastră, pentru că în această lună, atât curajul cât și perseverența voastră vă va ajuta să treceți peste aceste dificultăți. Da? Cumva și să mențineți un pic controlul asupra proiectelor voastre în ceea ce privește viața asta profesională. E adevărat, sfârșitul de lună vă poate prinde cu acest 9 de spade într-o stare de stres, de îngrijorare, chiar poate excesivă, mai ales pe un anumit proiect, pe o anumită situație, care e de interesul vostru din punctul ăsta de vedere profesional. E ca și cum poate unii dintre voi v-ați teme, dar dacă greșesc, dar dacă nu-mi iese. Și asta nu face altceva decât să pună și mai multă presiune asupra voastră. Dar este important să acționați. Mare atenție, pentru că atât 7 de bâte cât și 9 de spade ne vorbesc practic de același îndemn. 9 de spade în această situație spune că această frică paralizantă, dar lipsa acțiunii, tocmai din cauza acestei temeri, vă va bloca și mai mult. Așa că
cei care vă regăsiți cu aceste mesaje, în aceste situații opriți-vă, respirați și încercați să vedeți mult mai clar de fapt cât este de mare problema și dacă nu cumva răspunsurile, rezolvările sunt chiar în apropierea voastră. Mergem mai departe pe partea bănuților. Pe partea bănuților avem un cavaler de cupe, zodii de apă, rac, pești, scorpion. Avem Marea Preoteasă și, desigur, carul. Avem două arcane majore. Carul care reprezintă zodia rac. Asta ce îmi spune? Asta îmi spune că posibil câștigurile voastre să fie în mare parte, cel puțin la început de lună, sau să aveți voi un câștig aparte de care nu prea știe lumea foarte tare, niște economii, să zicem, puse deoparte, dar bani câștigați din, nu știu, poate dau un exemplu, din vânzarea unor lucruri care implică artă, care implică servicii, nu știu, pe un domeniu de ăsta mai creativ, artistic. Așa că e ceva care vouă va aduce o satisfacție sufletească și nu doar materială. Dar e ceva despre care voi nu o să comentați foarte mult, veți spune lumii decât ceea ce vrea să audă. De ce? Pentru că aveți un scop, sunteți hotărâtori să faceți o călătorie, ori să vă cumpărați un mijloc de transport, ori aveți un plan. Ori poate, nu știu, să-i mulțiți, de ce nu? Să mulțiți banii ăștia. Dar este ceva planificat și pentru care voi sunteți foarte perseverenți. E posibil să aveți de-a face cu o negociere de un contract pentru ceva sau pur și simplu, nu știu, aveți voi un scop, un plan al vostru pe care nu îl spuneți așa la toată lumea. Și planul pe care îl aveți în această lună e aceea de a ori de a cheltui sau investi prin, verificăm prețurile, ia să vedem care e mai jos, adică veți fi foarte atenți, veți analiza foarte bine toate lucrurile ce țin de bani, veți compara oferte foarte bine și ideea este că instinctul vă spune că dacă ceva pare prea riscant, s-ar putea să nu vă implicați. Mergem mai departe, pe partea relației. Pe partea relației eu văd aici o oboseală. Cu 9 de bâte. E într-adevăr, aici avem foarte multă și acțiune și impulsivitate și cam de toate. 9 de bâte pentru voi, dragilor, care vă aflați într-un cuplu. Îmi spune că există, voi sunteți deja tensionați. Există, eu nu știu cât veți mai avea răbdare. Ori că sunteți prea defensivi, prea suspicioși și uneori percepeți anumite mici conflicte ca fiind, mamă ce obstacole mari. Totuși acest 3 de bâte îmi poate vorbi de o stare de nerăbdare. Eu aș spune că voi veți fi foarte atenți în această lună pe ce ține de muncă, de bani și mai puțin de relație. Iar lucrul ăsta vouă poate să vă aducă tensiuni în cuplu cu 5 de bâte. Aceste tensiuni știți cum sunt, depinde de fiecare cum reacționează. Eu aș spune că vor fi mici conflicte, mici rivalități, da? Legate, nu știu, de planurile care le ai tu, planurile care le are perechea ta. Păi stai așa că, uite, de ce e mai important planul tău decât al meu? Apar orgoliile, apare ideea asta, dar cine are dreptate?
este și o ocazie, aș zice eu, lăsând să luăm partea asta a răului cel mai mic. Totuși, aceste lucruri, să știți că pe voi vă pot învăța cum să vă adaptați, cum să gestionați, de fapt, aceste tensiuni în relația voastră. Posibil să apară tot felul de încăpățânări care tensionează relația, frustrări, mai ales dacă unul dintre voi nu poate să accepte un anumit compromis. Așa că e destul de agitată zona asta a relației. Da, și din câte văd eu aici, nici cei singurei nu sunt chiar liniștiți, să spunem așa. Așa cum pentru cei care sunteți într-un cuplu, așa cum am văzut și din punct de vedere astrologic, sunteți tentați să fiți mai critici decât erați deja. Așa, lucrul ăsta, cum bine vedem, poate să aducă așteptările voastre cu treiul ăsta de bâte să fie mai mari decât poate ar trebui. De ce nu? Sau decât sunt. Și atunci să apară aceste mici tensiuni. Cei care sunteți singuri, avem un 5 de spade, avem luna zodia rac, zodia pește, îmi cer scuze. De ce mă încurc? Pentru că în mod normal planeta, astrul de fapt, care guvernează racul este luna, dar în tarot luna este reprezentată, arcanul major luna este reprezentată de zodia pești. Și avem zodia pești și avem desigur și zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. La voi, dragii mei, la voi cei singurei, există ori o persoană, ori o situație conflictuală care pe voi vă provoacă. Dar vă provoacă, ca să zic așa, în sensul, eu aș zice că în sensul bun al lucrurilor. De ce? Pentru că puteți vedea un adevăr. Chiar dacă vă dezamăgește, dar puteți vedea în sfârșit un adevăr. Vis-a-vis de o persoană, de o relație, sunt anumite energii care intervin, ca să spun așa, în viața voastră și din punctul ăsta de vedere emoțional vă afectează. Dar pe de altă parte sunt și niște lecții pe care voi trebuie să le învățați. Da? E acea jumătate plină a paharului. Luna în această situație, voi aș putea zice că pe parcursul lui iunie cei singurei pot simți o atracție față de acele energii foarte misterioase sau greu de înțeles. Și există această, cum să spun eu, tendință ca voi să idealizați o anumită persoană fără nici măcar să o cunoașteți foarte bine. Dat fiind că avem acest cavaler de spade aici, de atras persoane în viața voastră le puteți atrage. De ce? Pentru că voi aveți această energie curajoasă, dar există mai ales și care aveți lună, Venus sau chiar ascendentul într-o zodie de aer, există și tendința asta de a fi impulsiv. Da? Zodiile de aer, Gemeni, cum am mai spus, Balanță, Vărsător. Nu știu dacă am spus aia și dacă m-am repetat, mai bine să fiu înțeleasă. E același lucru, mi-l spune atât luna cât și cavalerul de spade. Tindeți în această lună să vă implicați foarte rapid. Foarte rapid vă exprimați sentimentele, le puneți, uite așa, pe masă, fără să cunoașteți persoana. Și aici trebuie să fiți un picuț atenți și să învățați, mai ales dacă acest lucru, aceste situații s-au mai repetat. Haideți să vedem care e mesajul Universului pentru voi, dragilor din Fecioară. Pentru luna iulie, mesajul pentru luna iulie, dragii mei din Fecioară. Un mesaj, te rog. Opa, ce a sărit? Ia să vedem. Într-o zi, atunci când te aștepți mai puțin,
te vei lovi de cineva care se va dovedi atât de gentilă cu inima ta, încât vei fi atât de mulțumită, încât îți vei lăsa inima deschisă. Și vei începe să fii atât de bucuroasă, încât vei alege să crezi că într-adevăr meritai și meriți mai mult. În această lună e posibil chiar să aveți o întâmplare, să spunem, dar nu e deloc rea. Să vă loviți de cineva, să întâlniți, hai să nu zicem loviți, să întâlniți pe cineva care va avea un comportament poate total diferit, la care nici măcar nu vă așteptați. Cert este că vă va crea o stare atât de bună, încât vă veți lăsa inima pur și simplu deschisă. Și încât veți simți că într-adevăr există și loc de mai bine în viața voastră. Bun, dragilor, cam acestea au fost mesajele pentru voi, generale. Vom vedea ce va ieși la lecturile noastre săptămânale. Dar până atunci, eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și, desigur, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, lumina, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.